astfel de lege ar putea să vină foarte mult și în sprijinul producătorilor, a celor care sunt în momentul de față în crearea unei piețe de dezvoltare de locuri de muncă verzi. Și cred că inclusiv cadrul legal poate fi îmbunătățit, dar necesitatea unei astfel de inițiative legislative a achizițiilor publice verzi este clară în România. Legea trebuie susținută pentru că, practic, face parte din dezvoltarea spiritului antreprenorial în acest sector, în sectorul de a crea locuri de muncă verzi, locuri de muncă care vor fi în beneficiul celor care vor să dezvolte inclusiv un mediu durabil, un stat durabil, o Românie durabilă.